prime fizică fundamentală. Care este unitatea de măsurare a temperaturii? Zivare. Grad de Kelvin. Păi care? Ori grad de Celsius, ori grad de Kelvin. Ne hotărâm. Grad de Kelvin. De ce? Pentru că sunt folosite în sistemul internațional. Corect. Kelvinul este unitatea de măsură din sistemul internațional. O altă unitate de măsură este grad Celsius și dacă tot ai zis, mai există o unitate de măsură. Mergem mai departe. Colegii voștri au în mână două instrumente de măsură. Vă rog să identificați ce instrumente de măsură au ei. După ce identificați, care ar fi elementul care vă spune vouă ce avem, cu ce instrument avem de afacere? Raluca. Ceea ce măsoară? Da, ce este gradat, da? Bun. Ce au în mânuță, ia zice. Termometre. Două termometre, ele sunt pe bază de mercur, au forme diferite, da? Bun. Noi ne aflăm în foișorul școlii, la ora 3 și 10 și vrem să măsurăm temperatura cui, zicem? Cui? Aerului, la această oră, da? Nu o să vă notați temperatura aerului, o să repetăm această determinare în fiecare pauză. O să calculăm o medie a temperaturii din după amiaza zilei de 16 și să reprezentăm gradul cu ce am viteză în funcție de timp. Vă rog pe rând să mergeți să măsurați temperatura. Tu o citești și o notezi în da? Următorul. Fiecare își citește valoarea lui. O să vedem care ar fi valoarea reală. Care ar fi valoarea? Am făcut o măsurătoare la ora 14, una la ora 15, una la ora 16, acum la ora 17. Ce ar trebui să se întâmple cu temperatura? Care ar fi parcursul ei? Să scadă, da? Dar între ora 2 și ora 3, cum ar trebui să fie cele două valori? Sensibil egale, da? Poate să fie egale, poate să fie, nu? Poate să fie cu o jumătate de grad mai puțin, dar după ora 3, ce se întâmplă cu temperatura? După ora 15? Cade în anotimpul rece. Când anotimpul cald, scade, nu? Nu. Da. Poate să rămână aceeași, dar poate să crească, da, depinde cum e. Cu jumătate de grad în dat. Bun. Fiecare o să se verifice, să vadă dacă datele pe care le-a măsurat sunt corecte. Adică, trebuie să reprezentăm grafic temperatura în funcție de timp. Timpul fiind 14 și 10, 15, 10 și 10, 16 și 10 și 17 și 10. Valorile sunt cele pe care voi le-ați citit și le-ați notat în caiet. Consultăm aceste valori. Ia ce valori? Cât? Băieți! Da, tot se foarte. Dar ce? Nu mai cum să citești corect. Ești tu. Așa se citești corect, da? 1,4. 14 grade. E a patra determinare. Vreau să învățăm corect. Deci. Ia și mâna. Și? Dar e vârsta de la mine pare 12. Acum ați 12. 12,5. 12,5? Deja au scăzut, da? 12,5. Arată și Olha.
Mama, îți dai seama că dacă zici că era să fac. Stai, nu pot asta jos. De sus susține. De sus. Mergem în clasă și desenăm graficul. Am mai scăzut temperatura, ce valoare am mai dat? 11, da? Variația temperaturii în timp. Timpul este în ore, iar temperatura în grade Celsius. Da? Și o să fac aici o întrerupere a scalei și iau așa. 14 și 10 minute, 15 și 10 minute, 16 și 10 minute și 17 și 10 minute, da? Da. Pe verticală observăm că temperatura pornește de la 10 până la 15. Facem tot așa o întrerupere de scală și punem 10. Următoarea valoare este cât? După 10. Cât? Următoarea valoare a temperaturii, clasa. După 10 grade, la ora 17 și 10. Următoarea valoare. 13,5, da? Hai să punem aici 12, aici 14, aici 13, 13,5. Următoarea valoare 15. Deci 12, 14, 15. Și următoarea 15,5. La ora 14, ce temperatură avem? Mihnea, la ora 14 și 10, care e valoarea temperaturii? Uite acolo. La ora 14. 15,5. Acesta este punctul. Haideți să-l notăm cu A. Dar ce înseamnă temperatura așa cum scrie H? În ore. Da, timpul 4. Timpul în ore. La ora 15, Tudor, care este valoarea temperaturii? La ora 15. 15. Dacă ar fi să unim aceste puncte, ce putem spune despre valoarea temperaturii în timp? Scade în timp, da? Dacă încercăm să unim primul cu ultimul punct, să ducem o dreaptă, păi ia uitați, aici încă soarele era sus pe cer. Aici aveam câțiva norișori, sunteți de acord? Iar aici deja soarele a pus, nu? Ce părere aveți? După apusul soarelui, cum este scăderea temperaturii? Bruscă și foarte Bruscă, bruscă, accentuată, da? Dar dacă acum cerul s-ar acoperi cu nori, ce rol joacă pătura de nori? Ia zi, Horea. Izolator. Cum? Izolator. Nu izolator. Nu e exprimarea corectă. Ai vrut să ai gândit tu ceva, dar nu te-ai exprimat. apa fiind un plus conductor. Nu apa, ne referim la nori. Păi da, dar noi Lumina soarelui ajută la menținerea căldurii, iar faptul că este acoperit, soarele nu mai primește, nu mai primim atât de multă căldură. A apus soarele. Dar odată cu apunerea soarelui, cerul s-a acoperit. Cum este scăderea temperaturii? Bruscă? Lentă? brusc. De ce? De ce lentă, de ce bruscă? Argumentați. Eu sunt de acord cu ambele, dacă aduceți argumentul științific corect. Păi,
Nu-i... Ce rol joacă pătura de nori? Hai să ne gândim acasă, da? De ce ne gândim noaptea cu pilota? Ca să ne țină cald, da? Să nu scadă temperatura. Păi pătura asta de nori nu lasă să scadă temperatura foarte mult. Dacă e senin, se răcește foarte repede. Nu, în nopțile senine. Asta vreau să zic, că apa fiind un prost conductor termic, se și răcește mai greu și astfel norii absorb căldură. Noaptea. În momentul când avem o pătură de nori, este lentă sau stagnează. Nu? Este ca și cum ne-am băgat noi sub o pătură.